Ăsta avea în spatele lui 100 de oameni care, repet, erau dispuși să facă omor pentru ei și să moară pentru el. Și când stă în fața lui Iisus Hristos, își spune părerea despre el. Nu sunt vrednic, Doamne. Wow! Moise zice, cine sunt eu? Vameșul cu toți banii lui zice, sunt un păcătos. Sutașul cu tot spatele lui zice, nu sunt vrednic. Ce părere? Ce zici tu despre tine? Ce părere ai tu despre tine? Să ne ajute Dumnezeu să ne pocăim. Să ne ajute Dumnezeu să ne pocăim. Nici banii nu te ajută, nici spatele, nici frumusețea, nici inteligența, nici puterea fizică nu te ajută. Și ceea ce ne poate ajuta pe noi în seara asta, acum, aici, este o inimă sinceră care să spunem ceva de genul ăsta. Doamne, cine sunt eu? Nu sunt vrednic, Doamne. Ai milă de mine, păcătosul. Să zică biserica amin. Ai milă de mine, păcătoasa. Să zică biserica amin. Ce zici tu despre tine? Ce părere ai tu despre tine? Și ne uităm la ceas și deja timpul. Îl rugăm pe Dumnezeu să ne ajute să dăm răspunsul Domnului Dumnezeului nostru, care să-L înduplece pe Dumnezeu să mai facă lucrări pentru noi. Tu care ai bani, tu care ai frumusețe, tu care ai putere fizică, tu care ai spate, tu care ai inteligență, să spui împreună cu mine, cine sunt eu? Nu sunt vrednic, Doamne. Cânți și tu. Spui și tu ceva la învoi. Nu sunt vrednic. M-au de biserică ce spune aici? Cine ești tu? Ce ești tu? Ce părere ai tu despre tine? Ce zici tu despre tine? A doua întrebare. Ce zice lumea despre tine? Acum. Contează ce spune lumea. Uitați-vă ce mentalitate avem noi și e o mentalitate greșită. Gândire greșită. Nu mă interesează ce spune lumea. Dar nu mă interesează pe mine ce spune. Mă rog Domnului Dumnezeului nostru să trăim în așa fel încât să putem smulge nu de la frații noștri de credință, și de la oamenii de afară, mărturisiri de genul pe care am să vă spun acum. Mergea prorocul Elisei printr-o cetate. Mergea. Și o femeie se duce la bărbatul ei și zice în felul următor: vreau să facem o cameră sus, ca omul ăsta, e vorba despre Elisei, când vine în orașul ăsta, în cetatea asta, să stea la noi, să-l găzduim noi. Și acum de ce? Ce a determinat-o pe femeia asta să ia hotărârea asta și să o prezinte la bărbatul ei? Zice,